slavei este aici, între noi prezent. Domnul slavei este aici, prin Duhul Sfânt. Salvarea noastră este aici, Dumnezeu cu noi. Salvarea noastră este aici, între noi acum. Domnul slavei este aici, prin Duhul Sfânt. Salvarea este aici, Dumnezeu cu noi. Salvarea este aici, între noi acum. Domnul slavei este aici, între noi prezent. Domnul slavei este aici, prin Duhul Sfânt. Salvarea